Viitor nesigur pentru TikTok. 165 de zile de grație acordate de Camera Reprezentanților americani pentru ca TikTok fie să fie închisă, fie să fie vândută. Proiectul a fost adoptat cu majoritate covârșitoare în Camera Reprezentanților, fiind votat atât de democrați cât și de republicani. Urmează Senatul. Președintele Biden a anunțat că va semna legea dacă va trece de ambele camere ale legislativului american. Astfel, o discuție mai veche capătă acum contur. Este o simplă reacție la protecționismul guvernului chinez sau este ceva mai mult? Da, protecționismul. Acesta este un prim argument. Oficialii justifică proiectul lor de lege astfel. Nici YouTube, Facebook sau Google nu o duc prea bine în China, iar Apple și Tesla se confruntă cu tot felul de obstacole pe care guvernul chinez le inventează peste noapte. De exemplu, după introducerea așa numitului Great Firewall de către guvernul de la Beijing, care a blocat cel mai cunoscut motor de căutare, Google, până în noiembrie 2013, cota de piață a Google în China a scăzut la 1,7% de la nivelul de 36,2% din august 2009, iar de atunci a crescut încet, reprezentând doar 3,8% din piața motoarelor de căutare în iulie 2020, dar sub o entitate nouă, așa numitul Google China, care se subordonează restricțiilor chinezești. De când și-a anunțat intenția de a se conforma legilor de cenzură a internetului în China, Google China a fost în centrul unei controverse din cauza a ceea ce criticii consideră a fi o capitulare în fața proiectului Scutul de Aur. Este doar unul dintre marile obstacole cu care se confruntă marile companii americane în China. Și atunci, de ce să nu fie protejate în propria țară? Mai ales că, profitând de mari subvenții de stat, companiile chineze, inclusiv TikTok, au început să genereze pierderi uriașe companiilor americane, chiar în America. De exemplu, divizia de vânzări Amazon, eventual Facebook, înregistrează scăderi, pe când TikTok creșteri. Deci, lobiștii acestor companii americane tocmai aplică o lovitură usturătoare concurenței străine. Dar mai este încă o justificare, poate chiar mai puternică decât prima, pentru o astfel de decizie. Legiuitorii americani sunt de mult timp îngrijorați cu privire la influența Chinei asupra TikTok și de posibilitatea sa de a influența opinia publică, adică, mai exact, riscul ca influența locală să fie preluată de o entitate externă. Iar tocmai lucrul acesta ar reprezenta cea mai mare temere, ca partiționarea datelor personale să nu mai fie făcută doar de companiile locale americane, ci ca aplicația să spioneze în favoarea guvernului comunist. La urma urmei, fiecare guvern dorește un control mai mare sau mai mic asupra propriei populații. Aceasta ar însemna că diseminarea informațiilor publice nu ar mai fi în mâna guvernului local. Să fie doar atât sau este chiar ceva mai mult? Sunt mai mulți ani de când acuzațiile că internetul nu mai este de mult timp liber creează o stare explozivă alimentată de susținătorii teoriei conspirației. Cât este adevăr și cât nu este în acuzația aceasta? Este clar că cei 4 mari americani, Big Four, Meta, Facebook, Amazon, Google și Apple, nu sunt ușă de biserică și nu de puține ori, de exemplu în Europa, au fost stabilite legi mai restrictive în ce privește accesul necontrolat al acestora la datele personale ale navigatorilor pe internet. În mod natural se ridică totuși câteva întrebări. Mai este internetul un mediu în care te poți exprima liber, fără control și fără nicio teamă? Suntem într-o poziție de risc în ce privește libertatea pe care o avem dată prin creație chiar de la Dumnezeu de a gândi și de a exprima liber propriile noastre opinii? Este această libertate ceva pentru care merită să lupți? Sau trebuie să acceptăm resemnați un control și să transferăm cooperanți libertatea de decizie în alte mâini? Iar în materie de circulație neîngrădită a adevărului, atât de vitală de altfel, chiar Iisus spunea: veți cunoaște adevărul și adevărul vă va face liberi. Și poate că tocmai Bibliei, care este răspunsul pentru marile întrebări din societatea prezentă, i-ar putea fi întrucâtva limitat accesul chiar și doar ca informație în general. Tu ce crezi? Materialul Top 7 lucruri din Biblie despre libertatea de exprimare de la Opinia Production exprimă preocuparea multora. Urmărește-l!